Azi joacă România-Canada 0, România 2, Canada. Chila Ilma. Bă, ce ai făcut? Maria mai încet. Haide, man. Măcar tu să salvezi Europa din... Să-i salvezi țara, că... mai ușor de parat în live. Croația moldovan a văzut colțul unde a tras jucătorul lui Villarreal. Dobre. A schimbat partea până la rațiu. Denisman, fără prin planul. Denisman se bate pentru această minge. Este primul la minge. Denisman, Bancu! Șutul lui Bancu. Trece pe lângă. Care este în fază puțiva naționale României. L-am văzut mai implicat pe Man. Scoate acest balon și deși avea momentul în care putea să-i paseze lui Rațiu, a ales această apropiere din tribună, n-a fost rea, însă execuția lui Bancu a fost dezamăgitoare. Nu s-a așteptat probabil ca Dobre să-i cedeze balonul sau a fost mascat de jucătorul Rapidului. Burcă blochează foarte bine. O să iau bun. Fază foarte periculoasă. Rațiu trebuie să intervină. El este cel care blochează 2-0 în continuare pentru Canada. Jonathan David. Oausei. Ahmed. Le merge jocul de pasă lângă careul României. Canadienilor nu reușim să punem piciorul pe minge. Din nou David. Este o pasă către Oausei. Nu era Ali Ahmed. Școala Kregel pressing-ului absolvită de Jesse Marsh la Leipzig. Iată, funcționează. Canada se recuperează foarte repede. Hai să dea drumul Drăguș odată, însă el se întoarce din nou. Drăguș. Nu știu pe de prost ale mă. Kick-out-ul nu scoate Drăguș și tușă pentru